Sau copii. Na, azi copii, ia uite și voi pentru că mi-am făcut noua mea casă, am făcut și bucătărie, nu uitați să dați like, dacă vă place noua mea bucătărie aici. Vreau să văd ceva după aia. Aici e de asta să pun abonații aici. Și aici e camera mea unde am de asta, am de aștia de YouTube, de câte știu. Astăzi, copii, vreau să vă zic mai chestii, adică normal acum, la câte știu că, da, pentru că să-i schimb și uite și fain. Vreau să vă zic dacă tot am luat mea casă de pe eu când am făcut-o, vreau să văd ce se întâmplă cu casa. Vreau să văd ce se întâmplă cu casa asta mea, adică nu știu, voi vedeți bine sau? Ia uitați, e un fantom aici de câte știu în casă. Ia uitați, nu văd spiritul, adică fantomul din casă, că după aia vă... Nu mai intru pentru că nu face mică, da, apoi acolo e casa lui fantoma și pentru că acum am lăsat pe să în casă să mă ce, că e normal, trebuie să aibă așa. Dar nu voi de lucruri, hai să... Cred că numai acum și numai... Ok, cred că aici sunt ceva secret aici. Cred că numai acum sunt și chestul aici. Mamă, ce s-a întâmplat cu groapa asta? Asta eu am făcut groapa. Nu fantoma. Mamă, ce urât e. Văd întrebare că nu văd nimic acum. Să mă duc în casa asta, mă. Cred că numai... Ok, cred că mergem aici. Da. Cred că numai acum. La câte știu, cred că să stai aici. Hai să merg să fac in. Păi, cred că cam asta e episodul, pentru că văd mai multe despre casa asta, pentru că, bă, eu am un cameră mai faină. Aici pun abonații, așa mi place. Asta e monitorul meu, așa mai mă joc eu Roblox, dacă mai... Și ăsta e YouTube-ul și Instagram și TikTok. Nu uitați să dați like și subscribe cu pe și viață, dacă e subscribe cu skin live, așa știu de acum am așa asta încolo. Și nu uitați să dați like și subscribe dacă e subscribe cu skin live și ceau copii.